Seria Regăsirea puterii interioare, autodevalorizarea, umbra rușinii și a perfecționismului. Episodul 2. Perfecționismul. Masca nevalorii. Perfecționismul e una dintre cele mai frumoase închisori. Strălucește la exterior, e ordonată, curată, admirată, dar înăuntru e frig. Pentru că perfecționismul nu e despre iubirea de frumos, ci despre frica de greșeală. În spatele dorinței de a face totul perfect se ascunde teama că, dacă nu ești impecabil, nu vei fi iubit. Că un pas greșit te va face nedemn, că o fisură te va transforma într-un eșec. Și, fără să-ți dai seama, începi să trăiești nu ca să te exprimi, ci ca să te aperi. Perfecționismul pare despre ambiție, dar e despre rușine. Despre acea voce interioară care spune nu e destul, poți mai bine, nu te opri. Și așa alergi mereu către un ideal care nu există. Perfecționismul e o fugă, fuga de tine însuți, de greșelile tale, de vulnerabilitate. Pentru că ai fost învățat că a greși înseamnă a fi slab, iar a fi slab înseamnă a nu merita iubire. Dar sufletul tău nu are nevoie de perfecțiune. Are nevoie de libertate. Libertatea de a greși, de a râde, de a plânge, de a fi viu. Perfecțiunea ucide spontaneitatea, iar spontaneitatea e pulsul vieții. Perfecționismul transformă viața într-un test continuu. Ești mereu în examen, mereu evaluat, mereu insuficient. Iar când ceilalți îți spun că ești minunat, nu poți crede, pentru că în tine locuiește rușinea care șoptește dacă ar ști cine ești cu adevărat, n-ar mai spune asta. Dar adevărul e că nu ai nimic de ascuns, nu ai nimic de dovedit, nu ai nimic de câștigat în fața unei lumi care nu știe să te măsoare. Adevărata valoare nu are nevoie de dovadă, ea este liniștită, ea nu se grăbește, ea nu concurează, nu se compară, nu se justifică. Când începi să renunți la nevoia de a fi perfect, ceva miraculos se întâmplă. Începi să te simți viu, descoperi că în imperfecțiune trăiește grația, că în greșeli se ascund lecțiile, că în vulnerabilitate se naște adevărata putere. A te libera de perfecționism nu înseamnă să renunți la excelență, ci să renunți la rușinea care te face să cauzi frică. Înseamnă să-ți spui, fac tot ce pot, dar nu mă definesc prin rezultate. Mă pot înșela și totuși merit iubire. Pentru că iubirea reală nu cere perfecțiune, cere prezență. Iar sufletul tău nu are nevoie de note, ci de liniște. Perfecționismul e forma cea mai subtilă de autodevalorizare. Te face să crezi că nu ești suficient tocmai pentru că ești în procesul de a deveni. Dar viața nu te iubește pentru cât de impecabil ești, ci pentru că existi. Lasă-ți astăzi inima să respire în mijlocul imperfecțiunii. Nu mai încerca să repari tot. Unii oameni nu trebuie convinși, unele lucruri nu trebuie desăvârșite. Ceea ce contează e să rămâi adevărat, pentru că nu perfecțiunea te face demn de iubire, ci umanitatea ta.